Salutare și bine ați venit la un nou episod pe canal. Azi mergem la o partidă de pescuit clasic la undiță. Știu că nu prea sunteți obișnuiți cu genul ăsta de partide pe acest canal, dar fiind prohibiție, nu prea multe oportunități pe lângă București. Așa că azi vom pescui la crab și caras. Sper eu că voi prinde ceva pești și că voi avea activitate. Cam bate vântul, dar vedem cum arată situația pe malul apei. Astea fiind spuse, țineți aproape și ne vedem de pe apă. Și nu uitați să dați o abonare și un like. Să fiu sincer cu voi, băieți, nu știu dacă e treabă pe vântul ăsta, dar poate să mai domolește și vom reuși să luăm ceva. Fac puțină notă, băieți, și nu fac foarte multe pentru că bate vântul și nu știu cum vor mânca pește și se usucă dacă... Bine, o pot umecta, dar sunt curios cât sunt pește de activi. Am instalat un feeder, la cum bate vântul nu știu dacă mai pot să dau la undiță. Așa că o să rămân puțin pe feeder să văd ce activitate am. E băros că îmi bate și vântul din față, dar asta e situația. O mișcare, băieți, nu știu dacă l-am la seta, dar da, parcă se simte ceva. Cred că am luat un cărășel. Da, este un cărășel destul de ușor. În sfârșit am reușit să scap ceva. Așa. Deci ce bucată de cărășel am luat. Frumos, așa da, în sfârșit. Să-mi bag un sac de primire. Azi voi reține ceva pești, nu voi elimina, sunt pe barcă privată, așa că voi opri pește. Dacă nu ar fi bătut vântul ăsta așa, cred că l-aș fi rupt pe pește, pentru că apa e destul de caldă și cred că ar fi mâncat cum trebuie, dar poate se mai domolește. Iată, băieți, am mai luat un caras frumușel la undiță. Bine, nu se poate acosta.
vedem. Sângele, dar nu am nimic. L-am luat și pe al doilea, Caras la Undiță. Se pare că s-au activat. Începe să meargă mai bine la Undiță. Încă o bucată frumoasă. Vântul și ea agitat. Asta a înghițit-o cam bine, așa că ești. Gândeam să folosesc de gorciubră, dar nu a fost nevoie. Am 3 bucăți mari de caras, poate intră și un crap. Sper eu. Am aruncat-o și a și luat-o, băieți. Un rășel frumos. Se pare că i-a plăcut râma. Băgăm și pe ăsta în sac. Ștergem pe mâini, după care verificăm roma și ori o schimbăm, ori mai aranjăm puțin pe crâlig. Trebuie să aveți grijă la treaba asta. Ia să vedem. Mai merge folosită, doar ce am pus-o și a și luat-o. Se pare că merge mai bine la Undiță decât la feeder. Ce să liniște vântul. Am unădit bine locul acolo. Au fost niște nadă, l-am Undiță foarte bine. Feederul este de formă. Am luat decât un caras măricel ce-i drept la el, dar în rest am avut mișcare. În schimb la Undiță am ceva activitate. Poate vi se pare ciudat că pescuiesc la așa ceva, dar să fim serioși, toți am început la Undiță. Nu s-a născut nimeni cu lansete de baitcast în mână sau spinning, mă rog, generația mea.
Unde s-au tras, nu știu dacă... Cred că nu cărășela aici. Al doilea pește la fel. Nu e mare, dar e bun și ăsta. Am venit și la undiță. Avem ceva pești, băieți. Nu vor crapi să răspundă, dar mă distrez cu caraci și ăștia mari. Așa că am luat prosacul. Da, la Roma. La Roma, da. Nu știu cum să vă zic, dar eu am rupt la undiță. Chiar dacă zărimea asta mai nasoală. Special pentru undiță să pescuiesc, dar poate având un început foarte tare, să plâng nu s-a mai domorit cât de cât. Stau să scot un de gorjă. Băieți, eram dublu 3. Am luat și put. Am crezut că am dublu 2. I-am zăpăcit. Băieți, cam asta e finalul de partidă.
Voi merge să scot pește din apă. Gata partida, băieți, uitați cum arată apa acum când plec. Dar a fost bine și așa, am prins ceva pește. M-aș fi bucurat dacă aș fi luat și un crap. Dar asta e situația. Până data viitoare, țineți aproape și fire întinse.